văd, e pregătită, e îmbrăcată în roz, așa că să intre în platoul nostru de la Istanbul. Bună, Raluca! Bună ziua! Te rog să te așezi lângă Miruna. Și să-mi spui dacă vrei să te măriți sau nu. Sigur, chiar îmi doresc să mă mărit. Asta este principalul meu scop. Principalul scop. Da. Fată hotărâtă, sper să se întâmple lucrul acesta. Vedem câteva lucruri despre Raluca și vorbim apoi cu ea. Sunt Raluca, am 31 de ani, sunt dintr-o beta 1 Severin, însă în ultimii ani am locuit în Anglia, unde am profesat ca inspector de resurse umane. Am iubit, am regretat, am fost dezamăgită, însă nu mi-am pierdut speranța că o să-mi întâlnesc sufletul pereche. Îmi doresc un bărbat loial, frumos și sincer, cu care să-mi întemeiez o familie fericită. Pentru mireasa a lăsat Marea Britanie, mai exact Londra. Cum mai era, Luca, să vii din Londra în România? Sincer, este un oraș din Anglia, nu este... Nu ești în Londra? Londra? Nu, este okay. Numește Northampton. De mică m-am focusat pe lucrurile materiale, pe job, pe casă. Cred că este momentul să îmi găsesc sufletul pereche. Lucrezi în resurse umane? Da. Efectuez protecția muncii pentru o companie de vânzări online. Și îmi place ceea ce fac, însă momentan am pus pe pauză cariera și vreau să mă dedic vieții personale. Dar ce a spus familia când ai luat-o? Adică odată că faci o pauză profesională și a doua oară că te întorci în țară și vii într-un reality show să te măriți. Suntem trei frați cu vârste apropiate și părinții își doresc foarte mult ca noi să ne căsătorim sau să avem o familie. Știau că sunt fana emisiunii, urmăresc emisiunea de mică și se așteptau ca la un moment dat să fiu tentată să particip ca și concurent. Și acum a fost momentul. Da. Acum a fost momentul și iată-o pe Raluca alături de noi la Mireasa. Sper să-ți găsești jumătatea, să te măriți, să te întorci în Anglia sau în România? Sincer, mai am 2 ani de facultate și intenționez să fac și master un an, motiv pentru care cel puțin 3 ani mi-aș dori să mă reîntorc în Anglia. Deci să vină soțul în Anglia. Bun, Raluca, mă bucur că te-am